Care dintre cei 4 candidați v-ați dori să vă fie frate? Mie? Da. Niciunul. Dintre acești candidați nu mi-aș lua pe nimeni frate pe care să mă bazez, în care să am încredere, că nu mă trădează. De ce? Așteptările de la un frate sunt foarte mari, aproape mai mari decât de la un tată. Merg în continuare pe varianta Ponta. Acum, dacă l-am luat, trebuie să mă fac frate cu el până la capăt. Mă fac frate cu Ponta până trec puntea. Da. E un frate pe care să mă bazez. De ce nu a fost și el procuror la viața lui? Ea și-a amenințat pe dușmanii mei. Domnule, vin cu frate meu, vă bag ăla până vă toți, vă termină, da? Pune și democrația în drepturi în România. Frate, chiar îl văd pe Simeon. Simeon e un frate pe care să-ți dorești. Da? Se bate pentru tine. Eu cred că dacă Simeon ți-e frate, nu te lasă la necaz. Nu neapărat că pe dreptate, pe corecte, dar nu te lasă. Nu te lasă, luptă pentru tine, se bate. Pe Nicu Șordan nu-l văd să încalce legea pentru... El încalcă legea în fiecare zi, dar nu pentru tine, împotriva ta.